Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Setul popularului serial Blueberry Sorbet s-a trezit săptămâna aceasta cu o zguduire neașteptată care a lăsat pe toți perplexi. Zvonul că Slatir Coglu ar putea părăsi producția s-a răspândit cu o viteză surprinzătoare, dând semnale de alarmă printre cei mai fideli fani. Nimeni nu și-ar putea imagina povestea fără caracterul ei, atât de adânc înrădăcinat în inimile publicului. Rețelele de socializare au fost pline de mesaje de incertitudine, teorii și rugăminți pentru ca plecarea lui să nu aibă loc. Atmosfera, anterior relaxată și plină de emoție din cauza noilor episoade, a devenit tensionată. Slatir Coglu, la rândul său, a păstrat o liniște elegantă în primele ore, ceea ce a alimentat doar speculațiile. Unii membri ai echipajului au susținut că a avut întâlniri private cu scriitorii, iar alții au susținut că au văzut-o părăsind platoul vizibil emoționați. Nimeni nu știa sigur ce se întâmplă, dar îndoiala a crescut. Rolul său fusese cheie încă de la început, iar chimia lui cu distribuția era de netăgăduit. Ideea ca sorbetul să fie servit fără cea mai dulce aromă părea pur și simplu de neconceput. Producția, încercând să limiteze haosul, a lansat o declarație ambiguă care nu a făcut decât să sporească suspiciunile. Suntem într-un proces de reînnoire creativă, se spune în text, fără a o menționa direct pe Slatir Coglu. Această declarație a fost interpretată ca o încercare de a pregăti publicul pentru o posibilă întoarcere drastică. Între timp, presa a început să caute indicii în declarațiile anterioare ale actriței. În interviurile recente, vorbea despre noi provocări, despre dorința de a crește ca interpret, iar acum acele cuvinte au căpătat un alt sens. Fanii au început o campanie pe rețelele sociale cu hashtagul Bies la Calmal, cerând actriței să rămână în emisiune. Videoclipurile care compilau cele mai bune scene ale lor au circulat ca o formă de omagiu timpuriu, deși nimeni nu a vrut să accepte că sfârșitul ar putea fi aproape. Chiar și alți actori din serial au reacționat cu mesaje emoționante, deși fără să confirme sau să infirme nimic. Pe platou domnea incertitudinea, iar fiecare privire părea să ascunde un adevăr care nu putea fi încă dezvăluit. În mijlocul furtunii media, Slatir Coglu a fost văzută sosind pe platourile de filmare cu o expresie senină, îmbrăcată discret și înconjurată de echipa ei apropiată. Prezența lui a adus ceva calm, deși nu a spulberat îndoielile. La sfârșitul zilei, unii au susținut că a înregistrat o scenă foarte emoționantă, care ar putea fi interpretată ca un adio. Teoriile despre o ieșire planificată sau o pauză nedefinită s-au înmulțit. Ceea ce era clar era că ceva era pe cale să se schimbe profund. Scriitorii s-au confruntat cu o decizie dificilă. Cum să continui o poveste care se învârte în jurul unui personaj atât de iubit? Rescrierea fără Slatir Coglu ar fi un risc uriaș și mulți s-au întrebat dacă sorbetul își va pierde esența. În același timp, unii au văzut această posibilă plecare ca pe o oportunitate de a reinventa narațiunea. Atmosfera de pe coridoarele canalului era una de prudență absolută. Nimeni nu a vrut să confirme ceea ce mulți deja simțeau în adâncul sufletului. Într-o apariție surpriză la un eveniment cultural în acea săptămână, Slatir Coglu a fost abordată de mass media. Deși cu diplomația lui obișnuită, nu a negat zvonurile, iar răspunsul lui i-a lăsat pe toată lumea pe gânduri. Uneori, căile se bifurcă pentru a permite noi începuturi. Cuvintele sale, pline de poezie și ambiguitate, au fost interpretate ca o confirmare tacită. Rețelele au explodat din nou, de data aceasta cu un amestec de tristețe, recunoștință și nostalgie. Vestea părea din ce în ce mai inevitabilă. Regizorul serialului, într-un interviu radio, a lăudat munca Slatir Coglu și a vorbit despre importanța ei pentru proiect, deși a refuzat să răspundă dacă va continua.
El a asigurat că sunt explorate noi linii ale intrigii și că următorul episod va marca un punct de cotitură. Cuvintele regizorului, în loc să liniștească, au generat și mai multă intrigă. Publicul a început să se pregătească emoțional pentru un eventual rămas bun. Unii fani au organizat chiar și adunări pentru a viziona episodul în grup, ca un fel de ceremonie finală. Episodul mult așteptat a fost difuzat în sfârșit și a fost unul dintre cele mai vizionate din istoria serialului. Performanța lui Slatircoglu a fost deosebit de puternică, cu o scenă finală care i-a lăsat pe toți în pragul lacrimilor. Deși nu era un rămas bun explicit, tonul era melancolic, cu un sentiment de închidere în aer. La final, publicul a rămas în suspans, în așteptarea unui anunț oficial. Dar noaptea s-a încheiat fără confirmări, doar cu certitudinea că ceva profund s-a schimbat. A doua zi dimineață, Slatircoglu a postat o fotografie alb-negru pe rețelele ei de socializare, cu o inimă simplă și textul: "Mulțumesc pentru atât de mult." Comentariile au inundat postarea cu mesaje de dragoste și recunoștință. Atunci cei mai mulți au acceptat că actrița închide un capitol important al carierei sale. Presa a început să vorbească despre noi proiecte pentru ea. Ecoul plecării lui încă a rezonat puternic în inimile fanilor. Între timp, echipa Blueberry Sorbet s-a confruntat cu provocarea de a se reinventa. S-a vorbit despre încorporarea unui nou personaj, întorsături neașteptate și schimbări de ton. Unii adepți au jurat să rămână fideli poveștii, în timp ce alții au spus că fără Slatircoglu, nimic nu ar mai fi la fel. Seria, ca și sorbetul după care poartă numele, părea să sufere o transformare în aroma sa. Încă dulce, dar cu altă nuanță, mai intensă, poate mai matură. În mijlocul confuziei și nostalgiei, un lucru era cert. Slatircoglu lăsase o urmă de neșters. Timpul petrecut în serial nu numai că a ridicat povestea, dar a câștigat inimile a milioane de oameni. Dacă i s-ar confirma plecarea definitivă, ar face-o ca o regină, cu eleganță și recunoștință. Și deși sorbetul este servit diferit acum, amintirea lui va continua să îndulcească fiecare scenă trecută. Pentru că atunci când un personaj devine o legendă, nu dispare niciodată cu adevărat. Pascali